Noua stație de asfalt este încă un pas înainte, un pas absolut necesar. Punerea în funcțiune acestui echipament reprezintă o etapă importantă și vine în completarea achizițiilor de utilaje pe care le realizăm anual. Marile proiecte ale anilor trecuți, cei peste 168 de kilometri de drumuri care au fost complet modernizați, 28 de poduri nou construite sau reabilitate și cei 650 km de drumuri pe care s-a intervenit cu reparații, impun utilaje și echipamente corespunzătoare. Societatea de Drumuri și Poduri face parte din acest plan, iar puteți vedea și astăzi, cum ați putut vedea și până acum, pașii acestei societăți spre modernizare sunt vizibili și sunt serioși. Avem convingerea că atât investițiile de până acum, cât și cele care vor urma, nu doar vor consolida poziția societății în domeniul său de activitate, ci vor contribui la transformarea sa într-un jucător semnificativ în industrie.